Există o fotografie veche, îngălbenită de timp, pe care puțini au văzut-o vreodată. În ea, Florina Cercel, tânără, cu ochii strălucitori, un zâmbet care promitea o viață întreagă de fericire, stă lângă un bărbat frumos, cu trăsături fine și privire caldă. Mâinile lor sunt împletite, iar pe degetul ei sclipește o verighetă nouă. Această imagine a dispărut din toate albumele publice, din toate interviurile, din toate emisiunile în care marea actriță și-a povestit viața. De ce? Pentru că în spatele acelui zâmbet radiant se ascundea un blestem pe care Florina l-a purtat singură în tăcere timp de 4 decenii. Cei care au cunoscut-o îndeaproape spun că avea un ritual ciudat. Înainte de fiecare premieră importantă, se retrăgea singură într-un colț al cabinei și șoptea ceva cu ochii închiși, ca și cum ar fi vorbit cu cineva nevăzut. Ce jurământ teribil a rostit ea în acea noapte fatidică la căpătâiul soțului care se stingea. Și de ce, după 10 de ani, același diagnostic nemilos a venit să-i ceară și ei tributul. Povestea Florinei Cercel nu este doar biografia unei actrițe de geniu. Este cronica unei femei care a ales să-și îngroape inima de vie, să-și transforme durerea în artă și să poarte o coroană de spini pe care nimeni nu a văzut-o niciodată. România o cunoștea drept regina serialelor, femeia de oțel cu privirea care putea îngheța sângele în vine sau putea topi și cea mai rece inimă. Pe ecran ea comanda destine, distrugea adversari cu o singură replică, își conducea imperiile fictive cu o mână de fier. Milioane de telespectatori o adorau și o urau în egală măsură, semn că își făcea meseria la perfecție. Dar câți dintre ei știau adevărul? În spatele acelei fațade impenetrabile se ascundea o rană care nu s-a vindecat niciodată. Florina s-a născut într-o familie modestă din București, într-o epocă în care visele mari păreau imposibile pentru o fată simplă. Dar ea avea ceva ce nu se putea învăța, o prezență magnetică, o voce care putea să treacă de la șoaptă la tunet într-o fracțiune de secundă și mai ales o ambiție care ardea mai puternic decât orice obstacol. A intrat la Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică într-o perioadă în care competiția era feroce, când sute de tineri talentați se luptau pentru câteva locuri. Ea nu doar că a intrat, a strălucit. Profesorii și-au dat seama imediat. Aveau în fața lor ceva special, o forță a naturii care nu putea fi ignorată. Dar talentul singur nu explică transformarea Florinei Cercel în legenda pe care o cunoaștem. Pentru asta, trebuie să înțelegem ce s-a întâmplat în inima ei în acei ani de tinerețe, când totul părea posibil și viața întreagă se întindea în față ca o promisiune nesfârșită. L-a întâlnit pe el, bărbatul care avea să-i schimbe destinul pentru totdeauna. Nu vom rosti numele lui prea des, pentru că Florina însăși a ales să-l păstreze în umbră, ca pe o relicvă sfântă pe care doar ea avea dreptul să o atingă. Era actor și el, un tânăr plin de farmec și talent, cu care împărtășea nu doar pasiunea pentru scenă, ci și visuri despre o viață împreună. S-au căsătorit tineri, plini de speranțe, convinși că universul le-a pregătit o poveste de dragoste ca în filme. Și pentru o vreme așa a fost. Colegii lor de breaslă îi priveau cu un amestec de admirație și invidie. Erau cuplul perfect, 2 artiști frumoși și talentați care păreau să aibă totul. Vorbeau despre copiii pe care îi vor avea, despre rolurile pe care le vor juca împreună, despre bătrânețea pe care o vor petrece amintindu-și de gloriile tinereții. Nimeni nu bănuia că soarta avea alte planuri. Planuri atât de crude, încât par aproape imposibil de crezut. O fostă colegă de teatru, care a cerut să-i păstrăm anonimatul, și-a amintit recent o scenă pe care nu a putut să o uite niciodată.
Era într-o seară de toamnă, la câteva luni după nuntă. Florina și soțul ei ieșeau din teatru ținându-se de mână și râzând de ceva ce doar ei doi înțelegeau. Lumina felinarelor le contura siluetele, iar ei păreau personaje dintr-un film romantic, nu oameni reali. Această colegă spune că a simțit atunci un fior ciudat, o presimțire pe care nu și-a putut-o explica. Era prea frumos, prea perfect și viața rareori lasă perfecțiunea să dureze. Primele semne au venit pe neașteptate, ca un fulger dintr-un cer senin. Soțul Florinei a început să se simtă obosit, să slăbească fără motiv aparent. La început au pus totul pe seama programului epuizant din teatru, a nopților nedormite, a stresului premierelor. Dar simptomele s-au agravat cu o viteză înspăimântătoare. Când medicii au pus în sfârșit un diagnostic, verdictul a căzut ca o secure. Un diagnostic cumplit. O afecțiune necruțătoare a plămânilor, care în acei ani nu lăsa aproape nicio speranță. Florina avea 29 de ani când lumea ei s-a prăbușit. Ce urmează este poate cel mai dureros capitol din viața acestei femei extraordinare. Un capitol pe care ea a refuzat să-l povestească public până în ultima zi. Dar cei care au fost martori la acele luni de coșmar au păstrat amintiri care acum, după atâția ani, încep să iasă la suprafață. O asistentă medicală care a lucrat în spitalul unde soțul Florinei și-a petrecut ultimele săptămâni a acceptat să vorbească pentru prima dată. Vocea ei tremura când și-a amintit imaginea acelei tinere femei care venea în fiecare zi, în fiecare noapte și stătea lângă patul soțului ei. Nu plângea niciodată, cel puțin nu în fața altora. Își ținea bărbatul de mână ore întregi, îi citea, îi povestea despre rolurile pe care le va juca când se va face bine, îi promitea că totul va fi în regulă. Dar toți știau că nu va fi în regulă. Toți în afară de ea, sau poate ea știa cel mai bine, dar refuza să accepte. În ultimele zile, când era clar că sfârșitul se apropie, Florina a cerut să rămână singură cu soțul ei. Personalul medical a respectat dorința ei, dar cineva, și aici povestea devine cu adevărat tulburătoare, cineva a auzit fragmente din ceea ce s-a întâmplat în acea cameră. Nu conversații întregi, ci doar câteva cuvinte rostite cu o intensitate care a făcut-o pe acea persoană să înghețe în loc. Florina îi promitea ceva soțului ei, îi jura ceva. Cuvintele exacte s-au pierdut, dar tonul, acel ton disperat, absolut, irevocabil, a rămas întipărit în memoria martorului pentru totdeauna. Era un jurământ, nu o simplă promisiune. Era genul de angajament pe care îl faci o singură dată în viață, știind că te va defini pentru totdeauna. Ce a promis Florina Cercel soțului ei în acele ultime momente? Că nu va iubi pe nimeni altcineva? Că îi va păstra memoria vie prin arta ei? Sau ceva și mai profund, mai mistic, ceva ce depășește înțelegerea noastră obișnuită despre dragoste și devotament? Ceea ce știm sigur este că, din acea noapte, Florina Cercel a devenit o altă persoană. Femeia care a ieșit din acel spital nu mai era tânăra plină de speranțe care intrase cu câteva luni în urmă. Ceva în ea se stinsese, sau poate ceva în ea se aprinsese, cu o flacără atât de intensă încât a consumat tot restul. Înmormântarea a fost discretă, aproape secretă. Florina nu a vrut spectacol, nu a vrut compătimire publică, nu a vrut să-și transforme durerea în subiect de bârfă. A plâns, dar numai când era singură. În fața lumii a rămas dreaptă, demnă, impenetrabilă. Și această mască avea să devină fața ei pentru următoarele 4 decenii. Dar înainte să continuăm povestea transformării ei, trebuie să ne oprim asupra unui detaliu pe care puțini l-au observat. În săptămânile de după pierderea soțului, Florina a făcut ceva ciudat.
A vizitat o femeie bătrână dintr-un sat de lângă București, o femeie despre care se spunea că are puteri speciale. Unii îi spuneau vrăjitoare, alții clarvăzătoare, alții pur și simplu o nebună. Nimeni nu știe exact ce s-a discutat în acea vizită, dar când Florina s-a întors, purta la gât un lănțișor cu un pandantiv mic, aproape invizibil, pe care nu l-a scos niciodată, absolut niciodată, până în ziua în care a părăsit această lume. Ce i-a spus acea femeie? Ce i-a dat? Și de ce Florina, o intelectuală rafinată, o artistă care credea în puterea rațiunii și a talentului, a simțit nevoia să caute răspunsuri în lumea misticului? Poate că răspunsul se află în ceea ce a urmat, pentru că Florina Cercel nu s-a prăbușit după pierderea soțului. Dimpotrivă, a explodat, dar nu în sensul în care ne-am aștepta. Nu a căzut în depresie, nu a abandonat scena, nu s-a retras din viața publică. A făcut exact opusul. S-a aruncat în muncă cu o furie aproape înfricoșătoare, ca și cum fiecare rol jucat era o bătălie pe care trebuia să o câștige, ca și cum fiecare aplauze primite era o dovadă că încă mai trăiește, că încă mai contează, că durerea nu a învins-o. Colegii ei din teatru au observat schimbarea imediat. Florina de dinainte era talentată, da, dar și caldă, deschisă, gata să râdă și să glumească între repetiții. Florina de după era o forță a naturii, dar una rece, distantă, concentrată exclusiv pe artă. Nu mai avea timp pentru conversații mărunte, pentru bârfe de culise, pentru flirturi nevinovate. Avea timp doar pentru roluri. Și ce roluri! A început să aleagă personaje din ce în ce mai complexe, mai întunecate, mai pline de durere ascunsă. Reginele ei nu erau simple aristocrate răsfățate. Erau femei care purtau secrete teribile, care sacrificaseră totul pentru putere sau pentru dragoste, care știau că fericirea este o iluzie și că singura realitate este lupta continuă pentru supraviețuire. Criticii erau fascinați, publicul era hipnotizat. Nimeni nu înțelegea de unde venea acea intensitate aproape supranaturală, acea capacitate de a transmite emoții atât de profunde, încât spectatorii ieșeau din sală cu lacrimi în ochi și cu un nod în gât care nu dispărea ore întregi. Dar prețul acestei transformări era unul pe care Florina îl plătea în secret, departe de ochii lumii. Bărbații o curtau, cum să nu o facă? Era frumoasă, celebră, misterioasă, exact combinația care înnebunește mintea masculină. Actori celebri, regizori influenți, oameni de afaceri bogați, toți încercau să-i câștige inima. Unii veneau cu flori, alții cu bijuterii, alții cu promisiuni de roluri care i-ar fi cimentat și mai mult statutul de stea. Ea îi refuza pe toți, politicos, dar ferm, fără să ofere explicații. Zvonurile au început să circule așa cum se întâmplă întotdeauna în lumea micuță și bârfitoare a showbizului. Unii spuneau că Florina are o relație secretă cu un bărbat căsătorit. Alții șușoteau că preferă compania femeilor. Alții, și mai răutăcioși, sugerau că este pur și simplu incapabilă de a iubi, că inima ei este la fel de rece ca personajele pe care le joacă. Nimeni nu ghicea adevărul, că inima ei era deja ocupată, pentru totdeauna, de un bărbat care nu mai era printre cei vii. A existat totuși un moment, undeva la mijlocul anilor 80, când Florina a părut să cedeze. Un regizor talentat, cu câțiva ani mai tânăr decât ea, a reușit să treacă de barierele ei. Au fost văzuți împreună la câteva evenimente, au lucrat la un spectacol care a devenit legendar, iar cei din anturajul lor au început să spere că poate în sfârșit marea actriță își va permite să fie din nou fericită. Dar relația s-a terminat la fel de brusc cum începuse. Nimeni nu știe exact ce s-a întâmplat.
Florina nu a vorbit niciodată despre asta, iar regizorul în cauză a refuzat întotdeauna să comenteze. Singura mărturie vine de la o costumieră care lucra la acel spectacol și care, într-o seară, a auzit fără să vrea o conversație între cei doi. Florina îi spunea că nu poate, că a încercat, dar nu poate, că există ceva ce o leagă de trecut, ceva ce nu poate fi rupt, ceva ce ar fi imposibil să explice fără să pară nebună. Regizorul a insistat, a implorat, a amenințat că pleacă. Florina a rămas nemișcată. Și când el a întrebat-o direct ce anume o oprește, ce fantomă o bântuie, ea a răspuns cu o singură propoziție care a înghetat aerul din încăpere. Costumiera nu a auzit cuvintele exacte, dar a văzut expresia de pe fața regizorului când a ieșit din cabină, palid, șocat, ca și cum tocmai aflase ceva ce depășea orice ar fi putut imagina. Nu au mai vorbit niciodată despre acea seară, iar relația lor profesională a continuat, dar distanța dintre ei a rămas de netrecut. Ce a spus Florina? Ce secret teribil purta în suflet? Un secret atât de greu încât îl ținea prizonier pe oricine încerca să se apropie prea mult. Răspunsul, poate, se află în acel pandantiv misterios pe care îl purta mereu la gât, sau în vizitele rare, aproape clandestine, pe care le făcea la un cimitir din marginea Bucureștiului, întotdeauna singură, întotdeauna în zori sau în amurg, când era sigură că nimeni nu o va vedea, sau în acele momente de dinaintea premierelor, când se retrăgea și șoptea ceva în gol, cu ochii închiși și cu mâinile strânse ca în rugăciune. Florina Cercel își construia un imperiu artistic pe fundația unei tragedii personale. Fiecare rol era un omagiu adus memoriei soțului ei. Fiecare aplauze era o confirmare că sacrificiul ei nu fusese în zadar. Fiecare refuz al fericirii personale era o reînnoire a acelui jurământ misterios pe care îl făcuse în acea noapte fatidică la căpătâiul bărbatului pe care îl iubise mai mult decât viața însăși. Dar universul are o ironie crudă și ceea ce urma să se întâmple în deceniile următoare avea să demonstreze că unele promisiuni au un preț pe care nici măcar cei mai puternici dintre noi nu și-l pot imagina. Anii au trecut, iar Florina Cercel a devenit ceea ce visase să fie, o legendă. Teatrul Național o venera, cinematografia românească o adora, iar când au apărut serialele de televiziune, ea a găsit un nou public, unul imens care o urmărea cu religiozitate în fiecare seară. Rolurile ei de matriarhă, de femeie puternică și nemiloasă, de regină a intrigilor, au transformat-o într-o icoană pentru milioane de telespectatori. Dar în spatele ecranului, în spatele machiajului perfect și al costumelor somptuoase, se ascundea o femeie care își număra zilele. Nu pentru că ar fi vrut să plece din această lume, ci pentru că știa cu o certitudine aproape mistică că cercul se va închide, că ceea ce i-a luat soțul va veni și după ea, că jurământul pe care îl făcuse avea un preț final pe care va trebui să-l plătească. Și într-o zi, acel preț a început să fie colectat. Primele simptome au venit la fel de insidios cum veniseră și la soțul ei cu decenii în urmă. Oboseală inexplicabilă, dureri care apăreau și dispăreau, o slăbiciune care nu putea fi pusă pe seama vârstei sau a programului încărcat. Florina știa, în adâncul sufletului ei, știa exact ce se întâmplă, dar a refuzat să accepte, să vorbească, să ceară ajutor. A continuat să joace, a continuat să strălucească, a continuat să fie regina pe care toată lumea o cunoștea și o adora. Nimeni din afară nu bănuia nimic. Machiajul acoperea paloarea, costumele ascundeau slăbirea. Vocea ei, antrenată de decenii de scenă, nu trăda nicio tremurare,
era cea mai mare performanță a vieții ei și nimeni nu știa că o joacă. Dar cât de mult poate ascunde o femeie, chiar și una atât de puternică precum Florina Cercel? Și ce se întâmplă când cortina începe să cadă, când luminile reflectoarelor se sting una câte una, când publicul pleacă acasă și rămâi singură cu umbrele din cabină și cu fantomele din trecut? Aceasta este întrebarea la care vom încerca să răspundem în continuare, pentru că povestea Florinei Cercel nu este doar despre glorie și tragedie, este despre prețul pe care îl plătim pentru promisiunile pe care le facem în momentele cele mai disperate ale vieții noastre. Este despre dragoste care transcende timpul și spațiul. Este despre un jurământ care poate a fost mai mult decât o simplă promisiune. A fost un pact cu destinul însuși. Și dacă vă întrebați de ce această poveste contează, de ce ar trebui să ne pese de dramele unei actrițe care a trăit și a plecat? Răspunsul este simplu. Pentru că în povestea ei ne regăsim pe noi înșine. Toți am făcut promisiuni pe care le-am regretat. Toți am iubit pe cineva atât de mult încât am fost dispuși să ne sacrificăm pentru ei. Toți ne-am întrebat măcar o dată dacă există ceva dincolo de ceea ce vedem, ceva care leagă sufletele peste barierele timpului și ale spațiului. Florina Cercel a crezut că există și a trăit și a plecat conform acestei credințe. Dar ce s-a întâmplat cu averea ei, cu moștenirea ei materială? Pentru că aici povestea ia o turnură și mai întunecată și mai misterioasă. Florina a câștigat sume considerabile de-a lungul carierei sale, nu bogății fabuloase, dar suficient cât să-și asigure o bătrânețe confortabilă și să lase ceva în urmă. Apartamentul ei din centrul Bucureștiului, bijuteriile pe care le primise de-a lungul anilor, drepturile de autor pentru filmele și serialele în care jucase, toate acestea reprezentau o moștenire substanțială. Și totuși, după plecarea ei, s-a descoperit ceva ciudat. Conturile erau aproape goale. Bijuteriile cele mai valoroase dispăruseră. Apartamentul era ipotecat. Unde se duseseră banii? Cine beneficiase de generozitatea sau poate de naivitatea marii actrițe? Unii au bănuit că Florina donase totul în secret, poate unor cauze caritabile, poate unor persoane aflate în nevoie. Alții au șoptit despre escroci care profitaseră de vulnerabilitatea ei în ultimii ani. Și alții, cei mai suspicioși, au arătat cu degetul spre persoane din anturajul ei apropiat, oameni care fuseseră mereu prezenți, mereu serviabili, mereu gata să ajute, dar care poate aveau motive mai puțin nobile decât păreau. Adevărul complet nu va fi cunoscut probabil niciodată. Florina nu a lăsat testament, sau, dacă a lăsat, acesta nu a fost găsit. Nu a avut copii cărora să le transmită povestea ei. Nu a avut un partener care să-i păstreze memoria. A plecat așa cum a trăit ultimele 4 decenii, singură, mândră, misterioasă. Dar poate că exact asta și-a dorit. Poate că pentru Florina Cercel, adevărata moștenire nu erau banii sau bijuteriile, erau rolurile pe care le-a jucat, emoțiile pe care le-a transmis, lacrimile pe care le-a stors din ochii a milioane de spectatori. Poate că pentru ea, singura avere care conta era amintirea. Amintirea ei în inimile publicului și amintirea soțului ei în propria inimă. Și poate, doar poate, că în momentul în care a închis ochii pentru ultima oară, Florina Cercel a zâmbit, pentru că, în sfârșit, după 40 de ani de așteptare, de suferință în tăcere, de jurăminte ținute cu prețul fericirii personale, în sfârșit se întorcea acasă. În sfârșit îl revedea pe cel căruia îi promisese totul. Aceasta a fost povestea unui jurământ care a durat o viață întreagă, a unei femei care a ales să iubească dincolo de moarte, să strălucească dincolo de durere,
să rămână fidelă unei promisiuni pe care lumea nu a înțeles-o niciodată pe deplin. Florina Cercel nu a fost doar o actriță. A fost dovada vie că există iubiri care nu se sting, că există suflete care se leagă pentru totdeauna, că există jurăminte pe care nici timpul, nici boala, nici singurătatea nu le pot rupe. Cortina a căzut, luminile s-au stins, dar amintirea ei arde mai departe, în fiecare replică rostită pe scenele pe care le-a iubit, în fiecare lacrimă stârnită în ochii celor care au văzut-o jucând, în fiecare inimă care a simțit măcar o clipă că dragostea adevărată este mai puternică decât orice. Într-o dimineață de toamnă târzie, cu câteva luni înainte ca publicul să observe primele semne ale schimbării în înfățișarea ei, la ușa cabinetului de machiaj al Florinei Cercel a bătut un bărbat pe care nimeni nu îl cunoștea. Nu era actor, nu era regizor, nu era jurnalist. Paznicul de la intrarea studioului a declarat ulterior că bărbatul prezentase o legitimație, dar nu și-a amintit de la ce instituție. Avea vreo 50 de ani, îmbrăcat sobru, cu o servietă neagră și o expresie care nu trăda nimic. A cerut să vorbească cu doamna Cercel în particular. Și, lucru uimitor pentru o femeie care de obicei nu primea pe nimeni fără programare prealabilă, Florina l-a primit. Asistenta ei personală, o femeie discretă care o însoțise pe actriță timp de aproape un deceniu, a fost rugată să iasă. Ușa s-a închis și timp de aproape 40 de minute nimeni nu a știut ce se discuta înăuntru. Când bărbatul a ieșit, nu a schimbat nicio privire cu nimeni din coridor. A mers drept spre ieșire cu aceeași expresie neutră, cu aceeași servietă neagră. Asistenta care îl urmărise cu coada ochiului spune că nu a putut să-i vadă fața clar. Purta ochelari cu lentile închise, deși afară era un cer acoperit de nori. Dar ceea ce a văzut când a intrat înapoi în cabinet a înghetat-o pe loc. Florina stătea la masa de machiaj, cu spatele la ușă, privind în oglindă. Nu se machia, nu citea, pur și simplu privea, dar nu propria reflecție, ci ceva dincolo de ea, ceva invizibil pentru oricine altcineva. Pe masă, lângă cutiile de fond de ten și pensulele aranjate cu precizie militară, se afla un plic alb deschis. Asistenta nu a văzut ce conținea, dar a văzut că mâinile Florinei tremurau ușor și în toți anii în care o cunoscuse, nu o văzuse niciodată tremurând. Florina a simțit că nu e singură și s-a întors. Expresia de pe fața ei era una pe care asistenta nu o mai văzuse niciodată. Nu frică, nu tristețe, ci ceva mai profund și mai greu de definit. Ceva care semăna cu o resemnare absolută, cu acceptarea unui verdict pe care l-așteptai de mult și care, în ciuda tuturor, tot te lovea cu forța unui trăsnet. A spus doar atât: lasă-mă singură un sfert de oră. Și vocea ei era perfect calmă, perfect controlată, ca întotdeauna. Cine era bărbatul acela? Ce conținea plicul? Și de ce, după acea întâlnire misterioasă, Florina Cercel a refuzat categoric să mai vorbească despre sănătatea ei cu oricine, inclusiv cu medicii pe care familia o implora să-i consulte? Există o versiune a poveștii care circulă printre cei care au cunoscut-o îndeaproape, o versiune pe care nimeni nu a confirmat-o oficial, dar pe care nimeni nu a infirmat-o cu totul. Conform acestei versiuni, bărbatul cu servieta neagră era un medic, dar nu un medic obișnuit. Era un specialist care fusese consultat în secret la cererea unor persoane din anturajul Florinei, îngrijorate de schimbările pe care le observaseră în starea ei de sănătate. Venise să-i comunice rezultatele unor analize pe care ea le făcuse, fără să știe că cineva le comandase în numele ei. Și ceea ce îi comunicase acel medic era exact ceea ce Florina, în adâncul sufletului ei, știa deja de luni de zile. Același diagnostic,
același verdict nemilos care, cu decenii în urmă, îl răpusese pe soțul ei în câteva luni. Același dușman invizibil care se instalase acum în propriul ei trup cu aceeași răbdare și aceeași cruzime. Dacă această versiune este adevărată și există suficiente indicii care sugerează că ar putea fi, atunci reacția Florinei capătă un sens tulburător. Nu a plâns, nu a strigat, nu a cerut o a doua opinie sau un alt specialist. A acceptat vestea cu acea liniște absolută care, pentru cei care o cunoșteau, era mai înfricoșătoare decât orice izbucnire emoțională. Pentru că Florina Cercel nu era surprinsă. Ea se aștepta la asta. Poate că, undeva în adâncul conștiinței ei, chiar îl chemase. Vă întrebați, cum poate un om să cheme boala? Cum poate cineva, în mod conștient sau inconștient, să deschidă ușa suferinței și să o invite înăuntru? Poate că răspunsul se află în acel jurământ pe care îl făcuse la căpătâiul soțului ei. Un jurământ pe care, dacă îl interpretăm în toată profunzimea lui mistică, nu era doar o promisiune de fidelitate, ci un angajament de a-i urma calea, de a-i împărți nu doar amintirea, ci și destinul. Există culturi în care se crede că iubirea adevărată nu se termină odată cu trupul, că sufletele legate prin jurăminte solemne sunt condamnate să parcurgă același drum, să treacă prin aceleași încercări, să plătească același preț. Florina crescuse într-o familie cu rădăcini adânci în tradiția populară românească, unde astfel de credințe nu erau superstiții, ci adevăruri trăite. Poate că vizita la femeia bătrână din satul de lângă București, imediat după pierderea soțului, nu fusese o căutare de consolare, ci o confirmare a unui pact pe care îl simțea deja în oase. Dar să nu anticipăm. Să rămânem în prezentul acelei toamne, în acel cabinet de machiaj unde Florina Cercel stătea singură cu un plic alb și cu o decizie pe care urma să o ia și care va defini ultimul capitol al vieții ei. Decizia a fost simplă și absolută. Nimeni nu trebuia să știe. Producătorii serialului în care juca nu trebuiau să știe. Colegii de platou nu trebuiau să știe. Presa nu trebuia să știe. Publicul, mai ales publicul, nu trebuia să știe. Florina Cercel va continua să fie regina pe care toată lumea o cunoștea și o adora, până în ultima clipă în care va putea sta în picioare în fața camerei. Și ceea ce a urmat a fost, fără îndoială, cea mai extraordinară performanță din întreaga ei carieră. Medicii care au tratat-o ulterior, în secret, la ore ciudate, în clinici discrete, au mărturisit că nu au mai văzut niciodată o pacientă ca ea. Venea la consultații singură, fără însoțitor, fără să ceară mână de ajutor. Asculta diagnosticele și recomandările cu aceeași atenție cu care asculta indicațiile unui regizor. Punea întrebări precise, inteligente, fără nicio urmă de panică sau de autocompătimire. Și la final, invariabil, punea aceeași întrebare. Cât timp mai pot juca? Nu cât timp mai am, nu ce tratamente există, nu cum pot să mă vindec, ci cât timp mai pot juca. Unul dintre medici, un om care a văzut în cariera lui sute de pacienți în situații similare, a declarat că acea întrebare l-a marcat pentru totdeauna. Spunea că în ochii Florinei, în momentul în care punea acea întrebare, nu vedea frica de suferință sau de final, vedea doar determinarea de a-și duce misiunea până la capăt. Ca un soldat care știe că bătălia este pierdută, dar refuză să abandoneze postul. Și pe platoul de filmare nimeni nu bănuia nimic, sau aproape nimeni, pentru că există o mărturie, singura mărturie directă despre ceea ce se petrecea în spatele acelei fațade impecabile, care vine de la o persoană neașteptată. Nu un coleg de breaslă, nu un prieten apropiat, ci o femeie care lucra în departamentul de costume al studioului,
O femeie care o îmbrăca pe Florina în fiecare dimineață de filmare și o dezbrăca în fiecare seară. Această femeie să o numim doar doamna Veorica, pentru că a cerut să nu îi fie dezvăluit numele complet. A acceptat să vorbească pentru prima dată după mulți ani de tăcere. Vocea ei era fermă, dar ochii se umpleau de lacrimi pe măsură ce povestea. Spunea că în ultimele luni de filmare, când ajuta Florina să se îmbrace, vedea lucruri pe care nimeni altcineva nu le vedea. Vânătă-i pe brațe de la perfuziile pe care le făcea noaptea. O slăbire progresivă pe care costumele, ajustate săptămânal, o ascundeau cu grijă. Și uneori, când Florina credea că nu o vede nimeni, o expresie de durere care îi traversa fața, o durere fizică, reală, intensă, care dispărea imediat ce simțea o privire îndreptată spre ea. Doamna Viorica spune că a vrut de multe ori să spună ceva, să întrebe, să ofere ajutor, dar ceva în atitudinea Florinei o oprea de fiecare dată. Nu era o interdicție explicită, era ceva mai puternic decât atât. Era demnitatea absolută a unei femei care alesese să-și poarte crucea singură și care nu ar fi acceptat niciodată ca cineva să o ajute să o ducă. Într-o singură dimineață, doamna Viorica a îndrăznit totuși să spună ceva. A spus simplu: „Doamnă Florina, dacă aveți nevoie de ceva, de orice, sunt aici.” Florina s-a uitat la ea în oglindă cu acea privire care putea să taie sticla și a răspuns cu o singură frază: „Știu, draga mea, și tocmai de aceea nu îți voi cere nimic.” Ce înseamnă asta? Ce fel de mândrie, ce fel de jurământ, ce fel de convingere interioară poate face o femeie să refuze ajutorul chiar și atunci când suferința devine insuportabilă? Poate că răspunsul se află în ceea ce doamna Viorica a mai observat, acel pandantiv mic, aproape invizibil, pe care Florina îl purta la gât sub costumele de scenă. Într-o dimineață, când îi ajusta colierul de scenă, doamna Viorica l-a atins din greșeală. Florina a avut o reacție instantanee. A dus mâna la gât cu o viteză surprinzătoare pentru starea ei de sănătate, protejând pandantivul ca și cum ar fi protejat ceva sacru. Și pentru o fracțiune de secundă, în ochii ei a apărut ceva ce doamna Viorica nu a putut să definească. Nu furie, nu frică, ci ceva care semăna cu o durere atât de veche și atât de profundă, încât devenise parte din ea, inseparabilă de tot ceea ce era. Nimeni nu a mai atins acel pandantiv niciodată și nimeni nu a știut, până mult mai târziu, că pe spatele acelui mic obiect de metal era gravat ceva, câteva cuvinte, aproape ilizibile de uzură, dar care, conform celor care le-au văzut după plecarea Florinei, sunau ca un fragment dintr-o rugăciune sau dintr-un jurământ. Cuvintele exacte rămân și astăzi un mister, pentru că cei care le-au văzut nu au vrut să le facă publice, considerând că aparțin unui spațiu prea intim pentru a fi expuse privirilor lumii. Dar existența lor confirmă ceva ce mulți bănuiau, că Florina Cercel nu purta acel pandantiv ca pe o bijuterie, îl purta ca pe un legământ, ca pe o cheie a unui pact pe care îl încheiase cu mult timp în urmă și pe care îl respecta cu o fidelitate care depășea orice înțelegere rațională. Vă întrebați dacă cineva din anturajul ei a încercat vreodată să o convingă să renunțe la această tăcere, să accepte ajutor, să vorbească public despre ceea ce trăia? Răspunsul este da. Și povestea acelei încercări este la fel de revelatoare ca și refuzul ei. Undeva în ultimul an de activitate intensă, un producător important, un om care o cunoștea pe Florina de decenii și care îi purta un respect sincer, a organizat o întâlnire privată. Nu la studio, nu la teatru, ci la el acasă, la o cină la care au participat doar câteva persoane de încredere. Scopul declarat era să discute despre un nou proiect. Scopul real
era să o convingă pe Florina să accepte o pauză, să se trateze, să nu mai ascundă ceea ce toți cei din acea cameră știau deja. Florina a venit, a mâncat, a vorbit despre proiect cu entuziasmul ei obișnuit, cu idei precise și cu viziunea clară care o caracterizase întotdeauna. Și când producătorul a adus vorba, cu toată delicatețea posibilă, despre sănătatea ei, Florina l-a privit cu acea expresie regală care nu admitea replică și a spus ceva ce toți cei prezenți și-au amintit cuvânt cu cuvânt. A spus că există promisiuni pe care le faci o singură dată în viață și pe care le respecti indiferent de preț. A spus că ea și-a trăit viața conform unui angajament pe care nu îl poate și nu îl vrea să îl rupă. Și a spus că singurul lucru pe care îl cere de la toți cei care o iubesc este să o lase să termine ceea ce a început, pe scenă, în fața publicului, cu demnitatea intactă. Nimeni nu a mai insistat, nu pentru că nu le păsa, ci pentru că în vocea ei era ceva care nu lăsa loc de negociere. Era vocea cuiva care a luat o decizie definitivă și care trăiește în pace cu ea, indiferent de consecințe. Și astfel, Florina Cercel a continuat să joace. Dar în spatele acestei determinări de fier, în spatele acestei fațade impenetrabile, se petreceau lucruri pe care publicul nu le-a știut niciodată. Lucruri care, dacă ar fi ieșit la suprafață, ar fi schimbat complet imaginea pe care România o avea despre marea ei actriță. Există o femeie, să o numim doamna Elena, pentru că și ea a cerut discreție, care a fost pentru o scurtă perioadă cea mai apropiată persoană de Florina în ultimii ani ai vieții ei. Nu o prietenă de-o viață, nu o rudă, ci o vecină care, prin una dintre acele coincidențe pe care viața le aranjează uneori cu o precizie aproape supranaturală, locuia în apartamentul de alături și care, treptat, a devenit un fel de gardian discret al actriței. Doamna Elena vorbește acum pentru prima dată după ani de tăcere și ceea ce spune aruncă o lumină cu totul nouă asupra ultimei perioade din viața Florinei Cercel. Spune că în nopțile în care durerea devenea insuportabilă și erau nopți în care o auzea prin peretele subțire dintre apartamente, Florina nu chema pe nimeni, nu suna la urgențe, nu bătea în perete să ceară ajutor. În schimb, doamna Elena o auzea vorbind, nu cu cineva prezent fizic în cameră, ci cu cineva absent, cu cineva care nu mai era de mult printre cei vii. Îi vorbea soțului ei, îi povestea despre ziua care trecuse, despre rolul pe care îl juca, despre oamenii pe care îi întâlnise. Uneori îl întreba ceva și doamna Elena jura că, în acele momente de tăcere care urmau, Florina părea că ascultă cu adevărat un răspuns. Alteori, vocea ei devenea mai joasă, mai intimă și doamna Elena nu mai putea distinge cuvintele, doar tonul, acel ton al cuiva care vorbește cu cel mai drag om din lume, cu certitudinea absolută că este auzit și înțeles. Și în acele nopți, spune doamna Elena, durerea din vocea Florinei nu era durerea fizică a bolii, era altceva, era dorul. Un dor atât de vechi și atât de adânc încât devenise parte din respirația ei, din bătăile inimii ei, din fiecare cuvânt pe care îl rostea pe scenă sau în fața camerei. Florina Cercel nu trăia cu boala, trăia cu dorul. Și boala era poate în înțelegerea ei mistică drumul spre capătul acelui dor. Dar această poveste are și o altă față, una mai puțin romantică, mai puțin mistică, mai dureroasă în felul ei pragmatic și crud. Pentru că în timp ce Florina își ducea crucea cu demnitate regală, în jurul ei se petreceau lucruri pe care ea fie nu le vedea, fie alegea să nu le vadă. Oameni care pretindeau că o iubesc și o respectau, profitau de vulnerabilitatea ei.
nu în mod brutal, nu în mod evident, ci cu acea subtilitate perfidă care este mult mai greu de detectat și de combătut. Mici favoruri cerute și acordate, sume de bani împrumutate și niciodată returnate, decizii luate în numele ei, fără consultarea ei, de persoane care știau că starea ei de sănătate o împiedica să verifice fiecare detaliu. Florina știa? Probabil că da, cel puțin parțial. Dar poate că pentru ea, în acel stadiu al vieții, nu mai conta. Poate că banii, apartamentul, bijuteriile, toate acestea erau lucruri ale lumii materiale, iar ea trăia deja cu un picior în altă lume, o lume în care astfel de lucruri nu aveau nicio importanță. Sau poate că era pur și simplu prea obosită să lupte pe mai multe fronturi simultan. Lupta ei principală era alta: să rămână în picioare, să continue să joace, să-și onoreze jurământul până la capăt. Orice altceva era secundar. Și totuși, există un singur incident documentat, în care Florina a reacționat cu toată forța personalității ei la o tentativă de a o manipula. Un incident care demonstrează că, oricât de slăbită ar fi fost fizic, mintea ei rămăsese ascuțită și voința ei de neclintit. Se întâmpla cu câteva luni înainte ca starea ei să devină imposibil de ascuns. O persoană din anturajul ei, a cărei identitate este cunoscută celor implicați, dar pe care nu o vom numi din motive de prudență, a încercat să o convingă să semneze un document prin care ceda anumite drepturi patrimoniale. Documentul era prezentat ca o formalitate, ca ceva necesar pentru un proiect viitor, ca ceva ce toți artiștii de calibrul ei semnau la un moment dat. Florina a citit documentul, l-a citit cu atenție, cu acea concentrare totală pe care o aducea oricărui text, fie că era un scenariu sau un contract. Și când a terminat, l-a pus jos pe masă, l-a privit pe cel care i-l adusese cu acea privire care putea îngheța sângele în vine și a spus, cu vocea perfect calmă, perfect controlată, că nu semnează nimic ce nu înțelege complet și că ceea ce nu înțelege complet este de ce cineva în care a avut încredere încearcă să o trateze ca pe o bătrână senilă. Persoana respectivă a plecat fără document și fără să mai revină cu propuneri similare. Florina Cercel, chiar și în ultimele ei luni de activitate, rămăsese exact ceea ce fusese întotdeauna: o femeie care nu putea fi manipulată, care nu putea fi înfrântă, care nu putea fi redusă la mai puțin decât era. Dar cât de mult mai putea dura această luptă pe toate fronturile? Cât de mult mai putea o femeie să joace rolul reginei pe ecran, să poarte boala în tăcere, să-și apere moștenirea de cei care o pândeau și să continue să-și onoreze un jurământ vechi de 4 decenii? Răspunsul la această întrebare l-a dat chiar Florina, nu prin cuvinte, ci prin acțiunile ei din ultimele săptămâni în care a mai putut sta în fața camerei. Acțiuni care, privite în retrospectivă, par mai degrabă un ritual de rămas bun decât o continuare firească a muncii ei. A cerut să revadă toate filmele și serialele în care jucase, nu pentru nostalgie, ci cu un creion în mână, notând ceva în caietul ei. Nimeni nu știe ce nota. A vizitat teatrele în care jucase în tinerețe, singură, la ore la care nu era nimeni acolo, și a stat pe scenă în tăcere, cu ochii închiși, timp de minute întregi. A trimis scrisori scrise de mână, pe hârtie, nu mesaje electronice, unor oameni pe care nu îi mai văzuse de ani de zile, foști colegi, foști profesori, oameni care contaseră cândva în viața ei și pe care timpul și distanța îi îndepărtaseră. Cei care au primit acele scrisori spun că nu conțineau nimic dramatic, nimic care să sugereze un adio. Erau scrisori calde, pline de amintiri frumoase,
de mulțumiri pentru momentele petrecute împreună, de urări sincere pentru viitor. Dar tonul lor, acel ton al cuiva care face ordine în suflet, care pune punct unor capitole neterminate, era inconfundabil pentru cei care știau să citească printre rânduri. Florina Cercel își lua rămas bun, nu de la lume, ci de la tot ceea ce o legase de această lume, pregătindu-se pentru o întâlnire pe care o așteptase de 40 de ani. Și în tot acest timp, pe platoul de filmare, continua să fie perfectă, continua să fie regina, continua să fie Florina Cercel, femeia de oțel, femeia cu privirea care putea îngheța sau topi, femeia pe care milioane de români o iubeau fără să știe că o pierd. Oare cineva din publicul ei larg, urmărind-o pe ecran în acele ultime luni, a simțit ceva? O schimbare subtilă în privire, o nuanță diferită în voce, ceva care să sugereze că în spatele personajului se ascundea o dramă reală, mai profundă decât orice scenariu. Sau magia ei era atât de completă, atât de desăvârșită, încât nimeni nu a putut vedea dincolo de ea? Există o scenă pe care cei care au filmat-o nu au uitat-o niciodată. Era una dintre ultimele zile de filmare ale Florinei Cercel, deși nimeni nu știa atunci că era una dintre ultimele. Scena era una de confruntare, genul de scenă în care personajul ei era la apogeu, puternic, nemilos, absolut în control. Regizorul a strigat, acțiune, și Florina a intrat în cadru. Dar ceva era diferit în acea zi. Ceva pe care camera l-a surprins și pe care toți cei prezenți l-au simțit fără să poată explica exact ce anume. Florina juca personajul ei obișnuit, dar în ochii ei era ceva în plus, o profunzime, o greutate, o tristețe atât de veche și atât de bine controlată, încât devenise aproape frumoasă. Când scena s-a terminat, pe platou a fost o tăcere de câteva secunde, genul de tăcere care se instalează când toți cei prezenți simt că au asistat la ceva extraordinar, ceva ce depășește simpla execuție tehnică a unui rol. Regizorul a spus, tăiat, și apoi, după o pauză, a adăugat, perfect, absolut perfect. Florina a zâmbit, un zâmbet mic, aproape imperceptibil, care nu era pentru cameră și nu era pentru echipă. Era un zâmbet interior, al cuiva care tocmai a terminat ceva important și care știe că l-a terminat bine. A cerut o pauză de 10 minute, s-a retras în cabina ei. Și cei care au trecut pe lângă ușa închisă în acele 10 minute spun că au auzit ceva. Nu plâns, nu vorbire, ci ceva care semăna cu o rugăciune sau cu un jurământ reînnoit, rostit în șoaptă, cu o intensitate care transpărea chiar și prin ușa închisă. Ce spunea Florina Cercel în acele momente de singurătate absolută? Cui se adresa? Și de ce după acele 10 minute a ieșit din cabină cu ochii perfect uscați și cu acea expresie regală care nu trăda nimic? Poate că răspunsul la aceste întrebări nu ne aparține nouă. Poate că există conversații care sunt prea intime, prea sacre, prea profunde pentru a fi expuse privirilor lumii. Poate că Florina Cercel a știut exact ce face când a ales tăcerea. Nu pentru că nu ar fi avut ce spune, ci pentru că ceea ce avea de spus era destinat unui singur ascultător, unul care nu mai era printre noi de 40 de ani. Dar există o ultimă mărturie, una care, poate mai mult decât oricare alta, surprinde esența acestei femei extraordinare. Vine de la un tânăr actor care a jucat alături de ea în ultimele producții, un băiat de 20 și ceva de ani, care nu știa nimic despre drama din spatele fațadei și care o privea cu admirația sinceră
a cuiva care descoperă pentru prima dată ce înseamnă cu adevărat să fii actor. Tânărul spune că, într-o pauză de filmare, a îndrăznit să o întrebe: cum reușește să fie atât de convingătoare? Cum reușește să transmită emoții atât de reale? Care este secretul ei? Florina l-a privit cu acea privire care putea citi sufletele și a răspuns cu o simplitate dezarmantă. A spus că secretul este să nu joci niciodată ceva ce nu ai trăit, că publicul simte întotdeauna diferența dintre o emoție adevărată și una fabricată, că singurul mod de a fi cu adevărat convingător este să aduci pe scenă ceva real din tine însuți, chiar dacă acel ceva te costă mai mult decât ești pregătit să plătești. Tânărul actor a mulțumit și a plecat, gândindu-se că primise un sfat profesional valoros. Abia mai târziu, când a aflat adevărul despre starea de sănătate a Florinei și despre drama pe care o purtase în tăcere, a înțeles că ea nu îi vorbise despre actorie. Îi vorbise despre viața ei, despre 40 de ani de durere transformată în artă, despre un jurământ respectat cu prețul fericirii personale, despre o iubire atât de mare încât a modelat fiecare rol, fiecare replică, fiecare privire pe care a aruncat-o vreodată în fața camerei sau a publicului de teatru. Florina Cercel nu juca personaje, ea juca propria ei viață, iar propria ei viață era cea mai dramatică, cea mai profundă, cea mai sfâșietoare poveste pe care ar fi putut-o scrie vreun scenarist. Și acum, când cortina acestei perioade din povestea ei se apropie de capăt, rămânem cu o întrebare care nu ne dă pace. Dacă Florina ar fi putut alege din nou, dacă ar fi putut întoarce timpul la acea noapte fatidică, la căpătâiul soțului ei, ar fi rostit același jurământ? Ar fi ales din nou singurătatea, tăcerea, sacrificiul? Sau ar fi ales altfel? Poate că răspunsul îl știm deja. Poate că l-a dat ea însăși, prin fiecare zi trăită conform acelui jurământ, prin fiecare refuz al fericirii ușoare, prin fiecare noapte petrecută vorbind cu un bărbat care nu mai era acolo, dar pe care ea îl simțea prezent cu o certitudine care nu avea nevoie de dovezi. Unele iubiri nu se termină, unele jurăminte nu se rup și unele femei sunt atât de mari, atât de complete în devotamentul lor, încât destinul însuși se înclină în fața lor cu respect. Florina Cercel a fost una dintre aceste femei și povestea ei nu s-a terminat, pentru că poveștile adevărate nu se termină niciodată cu adevărat. Ele continuă să trăiască în cei care le poartă în inimă, în cei care le spun mai departe, în cei care, ascultându-le, simt că înțeleg ceva esențial despre ce înseamnă să fii om, să iubești, să suferi și să rămâi, în ciuda tuturor, întreg. Într-un sertar al noptierei din dormitorul Florinei Cercel, ascuns sub o cutie veche de bijuterii și câteva fotografii îngălbenite, se afla un caiet cu coperți de piele uzată. Nimeni nu știa de existența lui, nici asistenta ei personală, nici doamna Elena din apartamentul vecin, nici măcar cei care au făcut inventarul după plecarea ei. Caietul a fost descoperit abia câteva săptămâni mai târziu de o rudă îndepărtată care venise să ajute la sortarea lucrurilor. Și ceea ce conținea acel caiet a schimbat pentru totdeauna înțelegerea noastră despre ultimele luni din viața marii actrițe. Nu erau memorii în sensul clasic al cuvântului, nu erau nici jurnale intime, erau scrisori, 10 de scrisori adresate soțului ei, scrise de-a lungul a 4 decenii, dar niciodată trimise nicăieri. Ultima dintre ele purta o dată de doar câteva zile înainte ca Florina să părăsească pentru totdeauna platoul de filmare. Ce conținea acea ultimă scrisoare? Și de ce, după 40 de ani de tăcere publică, Florina simțise nevoia să pună în cuvinte ceea ce nu spusese niciodată cu voce tare?
Ruda care a descoperit caietul, o femeie discretă care a preferat să rămână anonimă, spune că a stat ore întregi citind acele pagini cu lacrimi curgându-i pe obraj. Nu pentru că ar fi conținut dezvăluiri șocante sau secrete scandaloase, ci pentru că în fiecare rând, în fiecare cuvânt, se simțea o iubire atât de pură și atât de dureroasă, încât părea imposibil ca un singur om să o poată purta atâția ani fără să se prăbușească sub greutatea ei. Florina îi scria soțului despre rolurile pe care le juca, întrebându-l dacă ar fi fost mândru de ea. Îi scria despre oamenii pe care îi întâlnea, despre cei care o dezamăgeau și despre cei rari care îi aminteau de bunătatea lui. Îi scria despre nopțile lungi în care singurătatea devenea aproape insuportabilă și despre cum, în acele nopți, simțea prezența lui lângă ea, caldă și liniștitoare, ca și cum nu ar fi plecat niciodată cu adevărat. Dar cea mai tulburătoare parte a acelor scrisori era cea în care Florina vorbea despre jurământul pe care îl făcuse. Nu îl numea niciodată explicit, dar referințele erau clare pentru oricine citea cu atenție. Scria despre promisiunea de a-i rămâne credincioasă nu doar în trup, ci și în suflet, despre angajamentul de a-și dedica viața artei pe care o iubiseră împreună și despre certitudinea, o certitudine care creștea cu fiecare an care trecea, că într-o zi se vor reîntâlni și că el va ști că ea și-a ținut cuvântul. Ultima scrisoare din caiet era diferită de celelalte. Mai scurtă, mai directă, scrisă cu o mână care tremura ușor, poate de emoție, poate de slăbiciunea fizică pe care boala o adusese. În ea, Florina îi spunea soțului că simte că drumul se apropie de capăt, că nu îi este frică, pentru că sfârșitul acestui drum înseamnă începutul reîntâlnirii lor și că singurul ei regret este că nu a putut să-i dea copiii pe care îi visaseră împreună, dar că, în schimb, i-a dat mii de personaje, mii de vieți trăite pe scenă și pe ecran, fiecare dintre ele purtând în ea o părticică din dragostea lor. Cine mai știa despre existența acestui caiet? Și de ce Florina nu l-a distrus așa cum distrusese atâtea alte urme ale vieții ei private? Poate că răspunsul se află în ceea ce Ruda a mai descoperit în acel sertar, o fotografie mică, îngălbenită, pe care Florina o păstrase ascunsă de ochii lumii timp de 4 decenii. Era aceeași fotografie despre care am vorbit la începutul poveștii noastre, cea în care ea și soțul ei stăteau împreună, tineri și fericiți, cu mâinile împletite și cu toată viața în față. Pe spatele fotografiei, cu cerneală decolorată de timp, era scris un singur cuvânt: mereu. Acest cuvânt, mereu, era poate esența întregii vieți a Florinei Cercel. Nu o promisiune făcută pentru o perioadă limitată, nu un angajament condiționat de circumstanțe, ci un absolut, un mereu care nu cunoștea excepții, nu admitea compromisuri, nu se lăsa înfrânt de timp sau de boală sau de singurătate. Dar în timp ce Florina își trăia acest mereu în tăcere și demnitate, în jurul ei se țeseau intrigi pe care ea fie nu le vedea, fie alegea să le ignore. Și una dintre aceste intrigi avea să iasă la suprafață în cele mai neașteptate circumstanțe. Exista un document, un contract vechi de aproape 2 decenii, pe care Florina îl semnase într-o perioadă în care cariera ei televizată abia începea să înflorească. La acea vreme, contractul părea o formalitate, o înțelegere standard între o actriță și producătorii care o angajau. Dar clauzele acelui contract, citite cu atenție de un ochi avizat, ascundeau capcane pe care Florina, în entuziasmul ei de a juca, nu le observase. Una dintre aceste clauze, punctul 14 din anexa confidențială, stipula că în cazul în care actrița nu își poate îndeplini obligațiile contractuale din motive de sănătate,
producătorul are dreptul să rețină un procent semnificativ din onorariile restante. O altă clauză, și mai insidioasă, prevedea că drepturile de imagine ale actriței pot fi utilizate în perpetuitate, fără compensații suplimentare, pentru orice materiale promoționale legate de producțiile în care a jucat. Cine redactase aceste clauze? Și de ce Florina, o femeie atât de inteligentă și de precaută în alte aspecte ale vieții ei, semnase fără să le conteste? Răspunsul, conform celor care au investigat ulterior, se află în contextul acelei perioade. Florina tocmai ieșea dintr-o perioadă dificilă financiar. Teatrul nu mai plătea la fel de bine ca înainte, iar ea refuzase sistematic rolurile care i-ar fi compromis standardele artistice. Oferta de a juca în seriale de televiziune venise ca o salvare și poate că în graba de a accepta nu citise fiecare rând cu atenția cuvenită. Sau poate că citise, dar nu-i păsase, pentru că pentru Florina banii nu fuseseră niciodată scopul. Scopul era să joace, să creeze, să dea viață personajelor care în mintea ei erau tot atâtea moduri de a-și onora jurământul față de soțul ei. Dar acum, în ultimele luni ale vieții ei, acele clauze uitate începeau să aibă consecințe. Producătorii, informați prin canale neoficiale despre starea ei de sănătate, începuseră să facă calcule. Câte episoade mai poate filma? Ce se întâmplă cu producția dacă ea nu mai poate continua? Și, cea mai cinică întrebare dintre toate, cum pot minimiza pierderile și maximiza profiturile din situația care se prefigura? Florina nu știa despre aceste calcule. Sau poate că știa, dar alegea să nu le acorde atenție. Pentru ea, singura prioritate era să continue să joace cât mai mult posibil. Nu pentru bani, nu pentru glorie, ci pentru că asta era viața ei, asta era jurământul ei, asta era tot ceea ce o mai ținea legată de această lume. Dar exista cineva care știa, cineva care văzuse documentele, care auzise conversațiile, care înțelegea exact ce se pregătea în spatele scenei. Și acest cineva, o persoană din anturajul apropiat al Florinei, cineva în care ea avusese încredere deplină, se afla în fața unei dileme morale care îi va marca conștiința pentru totdeauna. Să vorbească? Să o avertizeze pe Florina despre ceea ce se punea la cale? Sau să tacă, știind că orice dezvăluire ar fi distrus liniștea pe care marea actriță și-o construise cu atâta grijă în jurul ultimelor ei zile? Persoana respectivă, să o numim doar prietenul, pentru că identitatea sa reală rămâne protejată, a ales să tacă. Nu din lașitate, nu din complicitate cu cei care unelteau, ci dintr-o înțelegere profundă a ceea ce conta cu adevărat pentru Florina. Știa că pentru ea, banii și drepturile contractuale erau lucruri ale unei lumi de care se despărțea deja. Știa că singura ei dorință era să joace până la capăt, cu demnitate, fără scandaluri și fără drame publice. Și astfel, prietenul a tăcut. A privit cum producătorii își fac calculele, a auzit cum avocații discută clauze și procente și a păstrat totul pentru sine, purtând această povară în tăcere, exact așa cum Florina își purta propria povară. Dar tăcerea are un preț și prețul acelei tăceri avea să devină evident abia după ce Florina a părăsit această lume, când moștenirea ei materială s-a dovedit a fi mult mai mică decât ar fi trebuit să fie, când conturile erau aproape goale, când bijuteriile cele mai valoroase dispăruseră fără urmă. Cine profitase? Producătorii cu clauzele lor abuzive? Persoane din anturajul ei care văzuseră o oportunitate? Sau poate, și aceasta este ipoteza cea mai tulburătoare, chiar Florina însăși, care donase în secret tot ce avea, eliberându-se de orice legătură materială cu o lume pe care se pregătea să o părăsească. Adevărul complet nu va fi cunoscut probabil niciodată. Dar ceea ce știm sigur este că Florina Cercel nu a murit săracă în spiritul cuvântului. A plecat bogată în tot ceea ce conta pentru ea,
în amintiri, în artă, în iubirea pe care o purtase 4 decenii și pe care, în sfârșit, urma să o reîntâlnească. Ultimele săptămâni de filmare ale Florinei Cercel au fost pentru cei care le-au trăit alături de ea o lecție de curaj pe care nu o vor uita niciodată. Corpul ei ceda vizibil pentru cei care știau să privească dincolo de machiaj și de costume, dar spiritul ei rămânea neclintit, ca un far în mijlocul furtunii. Exista un grup restrâns de oameni, poate 5 sau 6 persoane, care știau adevărul despre starea ei și care formaseră, fără să vorbească vreodată explicit despre asta, un fel de cerc protector în jurul ei. Erau oameni din echipa de producție, din departamentul de costume, din rândul tehnicienilor care lucrau zi de zi pe platou, oameni simpli, fără pretenții de glorie, care o iubeau pe Florina nu pentru faima ei, ci pentru omul care era. Acest cerc funcționa după reguli nescrise, dar absolute. Nimeni nu vorbea despre ceea ce vedea, nimeni nu punea întrebări, nimeni nu oferea ajutor nesolicitat. Dar toți erau acolo, discreți și vigilenți, gata să intervină dacă era nevoie, gata să acopere orice moment de slăbiciune care ar fi putut trăda secretul pe care Florina îl păstra cu atâta grijă. Unul dintre membrii acestui cerc, un tehnician de sunet care lucrase cu Florina de peste un deceniu, a acceptat să vorbească despre acele ultime săptămâni. Vocea lui era joasă și plină de emoție când și-a amintit. Spunea că în fiecare dimineață, când Florina ajungea pe platou, el o privea cu atenție, căutând semne ale schimbării. Și în fiecare dimineață, ea îi întâlnea privirea și îi zâmbea. Un zâmbet mic, aproape imperceptibil, care spunea mai mult decât orice cuvinte. Era un zâmbet care spunea, știu că știi și îți mulțumesc că taci. Acest schimb mut de înțelegere se repeta zi după zi, săptămână după săptămână. Și pentru tehnicianul de sunet, acele zâmbete au devenit cele mai prețioase amintiri din întreaga lui carieră. Nu pentru că ar fi fost spectaculoase sau memorabile în sine, ci pentru că reprezentau esența a ceea ce înseamnă să fii om. Să vezi suferința altuia și să o respecti. Să oferi sprijin fără să ceri nimic în schimb. Să fii acolo, pur și simplu, când cineva are nevoie, să știe că nu este singur. Dar cercul protector avea și o latură mai întunecată, una pe care membrii săi nu au vrut să o recunoască decât mult mai târziu. Pentru că în timp ce ei o protejau pe Florina de ochii curioșilor și de întrebările indiscrete, alții profitau de această protecție pentru scopuri mai puțin nobile. Exista o persoană, să o numim Umbra, pentru că prezența ei era aproape invizibilă, dar omniprezentă, care se strecurase în anturajul Florinei sub pretextul de a o ajuta cu diverse treburi administrative. Umbra era mereu acolo, mereu serviabilă, mereu gata să rezolve probleme pe care nimeni altcineva nu avea timp să le rezolve. Și tocmai această omniprezență discretă îi permitea să aibă acces la lucruri pe care alții nu le vedeau. Umbra știa despre caietul cu scrisori, pentru că îl văzuse într-o zi, din greșeală, când intrase în dormitorul Florinei să caute un document. Umbra știa despre bijuteriile ascunse, pentru că făcuse inventarul dulapurilor sub pretextul de a ajuta la curățenie. Umbra știa despre conturile bancare și despre sumele care intrau și ieșeau, pentru că se oferise să ajute cu plata facturilor și cu gestionarea corespondenței. Și Umbra aștepta, cu răbdarea unui prădător care știe că prada este slăbită și că momentul potrivit va veni inevitabil. Membrii cercului protector au observat-o pe Umbră, dar nu i-au acordat atenție. Erau prea concentrați pe protejarea Florinei de amenințările evidente, jurnaliștii curioși, producătorii lacomi, colegii bârfitori. Nu au văzut amenințarea care se ascundea chiar în mijlocul lor, sub masca serviabilității și a devotamentului.
Și când în cele din urmă adevărul despre umbră a ieșit la suprafață, după ce Florina plecase și după ce moștenirea ei se dovedise mult mai mică decât ar fi trebuit, era prea târziu pentru orice. Umbra dispăruse la fel de discret cum apăruse și cu ea dispăruseră și răspunsurile la întrebările care îi bântuiau pe toți cei care o iubiseră pe Florina. Cine era umbra cu adevărat? De unde venise? Și ce anume luase din viața și din moștenirea marii actrițe? Aceste întrebări rămân fără răspuns definitiv. Dar ceea ce știm sigur este că Florina, în ultimele ei zile, nu a bănuit nimic. Sau poate că a bănuit, dar nu i-a păsat, pentru că pentru ea lucrurile materiale își pierduseră de mult orice importanță. Singurele lucruri care mai contau erau arta ei, jurământul ei și întâlnirea care o aștepta la capătul drumului. Și poate că tocmai această detașare de lumea materială a fost cea care a permis umbrei să acționeze nestingherită. Florina nu își verifica conturile pentru că nu îi păsa de bani. Nu își număra bijuteriile pentru că nu le purta niciodată, în afară de acel pandantiv misterios pe care nu îl scotea niciodată de la gât. Nu citea documentele pe care umbra îi le punea în față pentru că avea încredere. O încredere pe care, în retrospectivă, nu ar fi trebuit să o acorde. Dar să judecăm o femeie care a trăit și a plecat cu o puritate a intenției pe care puțin dintre noi o putem înțelege? Florina Cercel nu a fost naivă, a fost deasupra micimilor și a calculelor și a grijilor mărunte care ne consumă pe cei mai mulți dintre noi. A trăit pentru ceva mai mare decât ea însăși și a plecat la fel. Ultimele zile pe platou au fost marcate de un incident pe care nimeni nu l-a uitat. Era o scenă dificilă, una care cerea efort fizic și emoțional considerabil. Florina trebuia să urce o scară, să traverseze o cameră și să rostească un monolog lung, totul într-o singură priză, fără tăieturi. Regizorul ezitase să filmeze scena în acea zi. Văzuse cât de obosită era Florina, cât de greu îi venea să stea în picioare între duble. Îi propusese să amâne, să filmeze altceva, să o lase să se odihnească, dar Florina refuzase categoric. Spusese, cu acea voce care nu admitea replică, că va filma scena acum, că nu știe dacă va mai avea puterea să o facă mâine, că aceasta este meseria ei și că o va face până la capăt, indiferent de preț. Și a făcut-o. A urcat scara cu pași care păreau siguri, deși cei care o cunoșteau vedeau efortul din spatele fiecărui pas. A traversat camera cu acea grație regală care o definise întotdeauna și a rostit monologul, fiecare cuvânt, fiecare pauză, fiecare inflexiune, cu o perfecțiune care a lăsat întreaga echipă fără cuvinte. Când regizorul a strigat, tăiat, pe platou s-a lăsat o tăcere absolută. Nimeni nu aplauda, nimeni nu vorbea. Toți priveau spre Florina, care stătea nemișcată în mijlocul decorului, cu ochii închiși și cu o expresie pe care nimeni nu o putea descifra. Și apoi, pentru prima și singura dată în toți anii în care lucrase cu ea, echipa a văzut ceva ce nu credeau că vor vedea vreodată. O lacrimă. O singură lacrimă care a curs pe obrazul Florinei Cercel, străbătând straturile de machiaj și căzând pe podeaua studioului. Nu era o lacrimă de tristețe, nu era o lacrimă de durere, era, și toți cei prezenți au simțit asta instinctiv, o lacrimă de eliberare, de împlinire, de mulțumire că a reușit să facă ceea ce își propusese, că a dus până la capăt ceea ce începuse cu 4 decenii în urmă. Florina a deschis ochii, a privit în jur la toți cei care o priveau și a zâmbit. Un zâmbet care spunea, gata, am terminat, am făcut tot ce trebuia să fac.
Și în acel moment, toți cei prezenți au știut, chiar dacă nu au vrut să accepte, că asistau la sfârșitul unei ere, că femeia din fața lor, oricât de dreaptă ar fi stat, oricât de regal ar fi zâmbit, se pregătea să plece, nu de pe platou, ci din această lume. Cei care au profitat de ea dispăruseră, dar urmele rămăseseră, ca niște cicatrice invizibile pe trupul unei moșteniri pe care nimeni nu o mai putea reface. Și tocmai în această tăcere care urmase ultimei filmări, în golul lăsat de cei care dispăruseră discret înainte ca cineva să poată pune întrebările potrivite, a început să se contureze imaginea completă a trădării. Există oameni care intră în viețile altora nu pentru a da, ci pentru a lua. Nu brutal, nu cu violență, ci cu acea răbdare calculată a celui care știe că timpul lucrează în favoarea lui. Cei care au profitat de ea fuseseră dintre aceștia. Și ceea ce a ieșit la suprafață, treptat, în săptămânile de după plecarea Florinei, a desenat un portret al lacomiei umane atât de precis și de rece, încât îți tăia respirația. Cei care au investigat, nu oficial, nu prin canale juridice, ci prin acea rețea informală de oameni care o iubiseră pe Florina și care refuzau să accepte că totul se terminase fără explicații, au descoperit că profitorii nu acționaseră singuri. Existase un plan, o strategie elaborată pe parcursul mai multor ani, care profitase de exact ceea ce făcea din Florina Cercel o femeie extraordinară. Detașarea ei de lucrurile materiale, încrederea ei în cei apropiați și refuzul absolut de a se ocupa de treburi administrative atunci când putea să joace în schimb. Documentele semnate în grabă, conturile accesate cu procuri obținute prin mijloace pe care nimeni nu le verificase la timp, bijuteriile vândute pe sume derizorii unor cumpărători care nu puteau fi identificați ulterior, toate acestea formau un tablou pe care, privit în ansamblu, nu îl puteai numi altfel decât predare premeditată. Cineva planificase cu răceală să golească moștenirea Florinei Cercel înainte ca ea să poată fi protejată de cineva care o iubea cu adevărat. Și cel mai dureros lucru nu era pierderea materială în sine, era faptul că cei apropiați știuseră. Știuseră despre caietul cu scrisori, despre pandantivul de la gât, despre nopțile în care Florina vorbea cu soțul ei prin peretele subțire al singurătății. Știuseră tot și folosiseră această cunoaștere nu pentru a proteja, ci pentru a calcula momentul potrivit în care să acționeze. Cine erau acești oameni? Această întrebare a rămas fără un răspuns public definitiv, dar cei care știu, și există câțiva care știu, spun că nu erau străini. Erau oameni pe care Florina îi primise în viața ei cu generozitate, oameni cărora le acordase o încredere pe care nu o acorda aproape nimănui. Și tocmai această apropiere fusese arma cea mai eficientă. Oare Florina bănuise vreodată? Oare în acele ultime zile, când forțele o părăseau și când lumea materială devenea tot mai irelevantă pentru ea, simțise că ceva nu era în regulă? Sau plecase cu inima curată, convinsă că cei din jurul ei erau exact ceea ce pretindeau a fi? Răspunsul, poate, se afla în ultimele cuvinte pe care le rostise în prezența doamnei Elena, vecina care devenise gardianul ei discret. Cu câteva zile înainte de finalul ei, Florina o chemase și îi spusese ceva ce doamna Elena nu putuse uita niciodată. Îi spusese că oamenii sunt slabi și că slăbiciunea lor nu trebuie să îi surprindă pe cei care rămân, că ea iertase deja tot ce era de iertat și că singura rugăminte pe care o are este ca nimeni să nu facă scandal după plecarea ei, pentru că ea pleacă în pace și vrea să rămână în pace. Florina știa și alesese să ierte. Alesese să plece fără povara urii sau a amărăciunii, cu sufletul curat
și cu jurământul intact. Aceasta era poate cea mai mare performanță a vieții ei, nu pe scenă, nu în fața camerei, ci în intimitatea absolută a ultimelor ei zile, când alesese iertarea în locul răzbunării și pacea în locul dreptății. Dar lumea nu știuse nimic din toate acestea. Lumea aflase doar că Florina Cercel nu mai putea filma, că starea ei de sănătate nu îi mai permite să continue, că marea actriță se retrage, temporar, au spus unii, sperând că publicul va crede, pentru a se odihni și a se îngriji. Anunțul fusese făcut discret, fără conferință de presă, fără declarații dramatice, un comunicat scurt, câteva rânduri, semnat de producători. Și în spatele acelor câteva rânduri se ascundea o lume întreagă de durere, de sacrificiu și de demnitate pe care publicul nu o va cunoaște niciodată în totalitate. Reacția publicului fusese imediată și copleșitoare. Mesaje de susținere, flori trimise la adrese pe care fanii le găsiseră prin mijloace cunoscute doar lor, rugăciuni rostite în biserici din toată țara. România iubea pe Florina Cercel și această iubire, în momentul în care simțise că o poate pierde, se manifestase cu o intensitate care surprinsese chiar și pe cei mai cinici dintre observatori. Florina aflase despre aceste manifestări de afecțiune. Doamna Elena îi le povestise, selectând cu grijă ce să îi spună și ce să omită. Și de fiecare dată când auzea, Florina zâmbea, acel zâmbet mic și interior pe care îl cunoșteau doar cei apropiați. Nu era un zâmbet de vanitate sau de satisfacție a egoului. Era zâmbetul cuiva care primește confirmarea că viața trăită a avut sens, că sacrificiile nu fuseseră în zadar, că jurământul fusese onorat. Dar în spatele acestui zâmbet, în spatele acestei liniști aparente, se petrecea ceva pe care nimeni nu îl vedea. Florina se pregătea, nu în sensul practic al cuvântului, nu își aranja hârtiile sau nu își lua rămas bun de la oameni în mod formal, se pregătea interior, cu acea metodicitate pe care o aducea oricărui rol important. Și rolul pe care îl pregătea acum era cel mai important din viața ei, cel al cuiva care pleacă cu demnitate, care închide ușa în urma sa fără să privească înapoi, care onorează până la capăt un angajament luat în fața celui mai important om din viața sa. Caietul cu scrisori fusese găsit deschis la ultima pagină. Pagina era goală, sau aproape goală. În colțul din dreapta jos, cu o scriere abia vizibilă, erau scrise două cuvinte. Vin. Mă ții minte? Aceste două cuvinte, atât de simple, atât de directe, atât de profunde în simplitatea lor, spun mai mult despre Florina Cercel decât orice biografie, orice interviu, orice analiză critică a operei ei. Ele spun că în ultimul moment de luciditate deplină, gândul ei nu fusese la rolurile jucate, la premiile câștigate, la publicul care o adora. Gândul ei fusese la el, la bărbatul pe care îl pierduse la 29 de ani și pe care îl așteptase 4 decenii. Vin, mă ții minte? Există ceva în aceste cuvinte care îți frânge inima și o umple în același timp. Frânge pentru că revelează o singurătate atât de profundă și atât de îndelungată încât mintea refuză să o cuprindă. Și o umple pentru că revelează o iubire atât de absolută și atât de necondiționată încât transcende orice înțelegere obișnuită a ceea ce înseamnă să iubești pe cineva. Florina Cercel nu se temea de finalul care se apropia. Se temea doar de un singur lucru, că el ar fi putut uita, că 40 de ani de separare ar fi putut estompa amintirea ei în sufletul celui care o așteptase de cealaltă parte, că jurământul ei, oricât de ferm și de absolut, ar fi putut să nu fie suficient. Și în această teamă,
atât de umană, atât de vulnerabilă, atât de diferită de imaginea de femeie de oțel pe care o proiectase toată viața, se află poate cel mai adevărat portret al Florinei Cercel. Nu era de oțel, era de carne și de sânge și de dor. Era o femeie care iubise cu toată ființa ei și care purtase această iubire ca pe o flacără vie, hrănind-o zi după zi, an după an, deceniu după deceniu, refuzând să o lase să se stingă chiar și atunci când totul în jurul ei se stingea. Cortina căzuse într-o dimineață liniștită, fără dramă, fără spectacol, exact așa cum Florina și-ar fi dorit. Doamna Elena, care venise să o vadă în acea dimineață, o găsise cu ochii închiși și cu o expresie pe fața ei pe care nu o mai văzuse niciodată în toți anii în care o cunoscuse. Nu era expresia durerii sau a luptei, era expresia cuiva care a ajuns în sfârșit acasă. Pandantivul era la gât ca întotdeauna. Mâinile îi erau împreunate pe piept ca în rugăciune sau ca în îmbrățișare. Și în colțul gurii, abia perceptibil, era urma unui zâmbet. Doamna Elena a stat lângă ea mult timp, în tăcere, înainte să sune pe cineva. Simțea că orice grabă ar fi fost o lipsă de respect față de momentul pe care Florina îl trăise, sau îl trăia, poate, undeva dincolo de ceea ce ochii noștri pot vedea. Simțea că în camera aceea se petrecuse ceva sacru, ceva ce depășea înțelegerea obișnuită, ceva ce merita să fie primit cu tăcere și cu reverență. Vestea se răspândise rapid, cu acea viteză pe care o au doar știrile care lovesc cu adevărat. România se oprise pentru o clipă, nu în sens literal, dar în sens emoțional. Oameni care nu se cunoșteau între ei vorbiseră pe stradă despre ea. Femei de vârsta ei plânseseră în bucătăriile lor, amintindu-și seriile petrecute în fața televizorului, urmărind-o. Tineri care o descoperiseră abia recent simțiseră o pierdere pe care nu și-o puteau explica pe deplin. Florina Cercel plecase, dar prezența ei rămânea. În fiecare cadru filmat, în fiecare replică rostită, în fiecare privire aruncată spre cameră cu acea intensitate care nu putea fi imitată și nu putea fi uitată. Înmormântarea fusese, conform dorinței ei exprimate în conversații private, discretă, fără discursuri lungi, fără ceremonii elaborate, fără spectacol. Câțiva oameni care o iubiseră cu adevărat, câteva flori, câteva lacrimi reținute cu greu. Și undeva, în mulțimea mică adunată în acea zi, câțiva dintre membrii cercului protector, tehnicianul de sunet, doamna Veorica din departamentul de costume, câțiva alții, care o priveau pentru ultima oară și care știau că duceau cu ei un secret pe care nu îl vor spune niciodată complet. Pandantivul a rămas la gât. Nimeni nu l-a atins. Nimeni nu a îndrăznit. Și caietul cu scrisori, cel cu coperți de piele uzată, cel cu 10 de scrisori niciodată trimise, fusese îngropat alături de ea, conform unei dorințe pe care o exprimase cu ani în urmă în una dintre acele conversații nocturne cu doamna Elena. Spusese că acele scrisori nu aparțineau acestei lumi, că fusese scrise pentru cineva care nu mai era în această lume și că locul lor era acolo unde se ducea și ea, acolo unde, în sfârșit, destinatarul le putea citi. Vin, mă ții minte? Răspunsul la această întrebare nu îl vom ști niciodată, dar poate că tocmai în această necunoaștere se află frumusețea și tragedia poveștii Florinei Cercel. Ea a trăit și a plecat în credința absolută că răspunsul este da, că iubirea adevărată nu uită, că jurămintele rostite în momentele cele mai disperate ale vieții noastre sunt și cele mai durabile, că există ceva, fie că îl numim suflet, fie că îl numim memorie, fie că îl numim pur și simplu iubire,
care supraviețuiește trupului și timpului și singurătății. Cei care profitaseră de ea dispăruseră între timp fără urmă. Cei care îi căutaseră nu îi găsiseră. Cei care ar fi putut-o trage la răspundere nu avuseseră dovezi suficiente sau voință suficientă. Lumea merge înainte, cu sau fără dreptate, și uneori cei care fac rău scapă nepedepsiți de ochii oamenilor. Dacă există o altă formă de justiție, una pe care Florina, cu credința ei profundă în ceva mai mare decât noi, ar fi recunoscut-o, aceasta rămâne în afara cunoașterii noastre. Ceea ce știm este că moștenirea materială a Florinei Cercel a fost mult mai mică decât ar fi trebuit să fie, că oameni care ar fi trebuit să o protejeze au ales să o exploateze, că sistemul care ar fi trebuit să garanteze drepturile unui artist de calibrul ei a eșuat în mod lamentabil și că această nedreptate, oricât de dureroasă, nu a putut diminua cu nimic ceea ce conta cu adevărat: amintirea ei, arta ei, iubirea pe care a purtat-o și pe care a transformat-o în fiecare rol, în fiecare privire, în fiecare moment de grație pe care l-a oferit publicului său. Moștenirea adevărată a Florinei Cercel nu se măsoară în bani sau în bijuterii sau în drepturi contractuale. Se măsoară în lacrimile pe care le-a stors din ochii a milioane de oameni, în personajele pe care le-a adus la viață cu o intensitate care nu se poate fabrica și nu se poate uita, în lecția pe care a dat-o, fără să vrea, fără să știe că o dă, despre ce înseamnă să iubești cu adevărat, să suferi cu demnitate și să rămâi întreg în ciuda tuturor. Există o scenă pe care o colegă de-a ei a povestit-o recent. O scenă de la o repetiție de acum mulți ani, dintr-o perioadă în care Florina era la apogeul puterii ei artistice. Regizorul îi cerusese să joace o scenă de despărțire, o femeie care își ia rămas bun de la bărbatul pe care îl iubește, știind că nu îl va mai vedea niciodată. O scenă pe care sute de actrițe o jucaseră înainte și pe care sute o vor juca după. Florina jucase scena o singură dată, fără repetiție, fără pregătire vizibilă, fără discuții despre motivație sau despre subtext. Intrase în scenă, privise spre locul unde ar fi trebuit să fie bărbatul imaginar și jucase. Când se terminase, în sală fusese o tăcere absolută. Regizorul nu spusese nimic timp de câteva minute și când vorbise în cele din urmă, spusese doar atât: "De unde ai luat asta?" Florina îl privise cu acel zâmbet mic pe care îl cunoșteau cei apropiați și răspunsese: "Din viața mea." Din viața mea. 3 cuvinte care spun totul. Florina Cercel nu a jucat niciodată ficțiune pură. A jucat adevărul ei. Un adevăr atât de profund și atât de dureros, încât transformat în artă, devenea universal. Devenea adevărul tuturor celor care au iubit și au pierdut, al tuturor celor care au purtat un jurământ în tăcere, al tuturor celor care au ales să rămână fideli unei promisiuni, chiar și atunci când prețul era mai mare decât puteau suporta. Aceasta este moștenirea ei. Nu filmele, nu serialele, nu premiile, deși toate acestea contează, ci adevărul pe care l-a pus în fiecare rol, adevărul pe care l-a trăit în fiecare zi a vieții ei, adevărul pe care l-a dus cu ea dincolo de cortina care s-a lăsat în acea dimineață liniștită. Florina Cercel a plecat să-și onoreze ultimul act al jurământului ei. Și dacă există ceva dincolo de ceea ce vedem, dacă iubirea este cu adevărat mai puternică decât orice, dacă sufletele legate prin jurăminte solemne se regăsesc dincolo de barierele timpului, atunci, undeva, în acel dincolo pe care ea îl credea cu certitudine absolută, un bărbat cu trăsături fine și privire caldă a deschis un caiet cu coperți de piele uzată și a citit, în sfârșit, scrisorile pe care le așteptase 40 de ani.
Și poate că a zâmbit, și poate că a răspuns, da, te-am ținut minte, în fiecare zi, în fiecare clipă, în fiecare bătaie a unui suflet care nu a uitat niciodată. Blestemul unei singure iubiri. Acesta a fost titlul pe care lumea l-a pus pe povestea Florinei Cercel. Dar poate că nu a fost un blestem. Poate că a fost un dar, cel mai rar și cel mai prețios dintre toate. Darul de a iubi atât de complet și de absolut, încât nimic altceva nu mai poate umple spațiul lăsat de acea iubire. Darul de a fi, în ciuda tuturor, întreg. Cortina a căzut, luminile s-au stins, dar în inimile celor care au iubit-o, Florina Cercel continuă să joace și va continua să joace atâta timp cât există cineva care să-și amintească de ea, cineva care să simtă, privind la imaginea ei pe ecran, că înțelege ceva esențial despre ce înseamnă să fii om. Și aceasta, prieteni, este singura nemurire care contează cu adevărat. Prieteni, acum vă întrebăm pe voi. Voi, cum o țineți minte pe Florina Cercel? A fost ea o victimă a destinului crud, a unui jurământ pe care și l-a impus singură, sau a fost stăpâna absolută a propriei vieți, o femeie care a ales cu luciditate fiecare sacrificiu și care nu a regretat nimic? Scrieți-ne în comentarii ce simțiți. Ne interesează sincer dacă o mai țineți minte în orașul vostru, dacă ați urmărit-o la televizor,